Salutare și bine v-am regăsit la un episod de Fortnite. Astăzi ne vom juca la squad, ok? Și avem acest skin aura. Avem, uitați-vă, uitați lockerul meu. Uite-o lockerul meu. La toți care băgați jubilanul, deci pe shop gift, clar. Bun, ne luăm și backbling-ul ăsta, fine. Și ne vom juca la squad, ok? Pentru că la squad... Bă, ce tot mă invită mă ăsta? În fine, nu băgați seama, dar la squad avem mai multe șanse să câștigăm decât la solo, pentru că la squad sunt mai mulți playeri. Bun. Nu, hai să-mi scot backbling-ul ăsta, că nu-mi place. Dacă vreți ceva gift de pe shop, apar, nu. Dar nu uitați, ca să dați 200 cap, trebuie să aveți bilan pe shop. Interesant e modul. Vision-ul eu nu l-am. Efectiv am gen Star Wand-ul, Icebreaker-ul și mai am Driver-ul, dar nu-l văd pe aici. Da, nu mi-am dat refund. La Driver știu sigur. Bun, de-a băgat în meci. Eu acum vreau win asigurat, dar gen... Nu știu dacă o să facem, dar nu uitați să apăsați acolo pe butonul de like și de subscribe. Pentru că astăzi o să-mi iau o nouă tastatură. Mă rog, mi-am comandat-o, ea mi-a ajuns ieri seara, dar o iau astăzi de la Xbox. Deci o să-mi schimb tastatura. Băi, sincer, nici nu știu, e mai complicat cu squad-ul, pentru că la squad de obicei joacă mulți care spamează. Gata, băi, l-am dat și pe ăla pe mod. Ăsta să-l dau și pe ăsta, băieți. Haideți să... Eu am pus semnul acolo acum, nu știu cine pune. Toți au sărit acolo. O să mergem și noi cu ei acum, ce să faci? Ba nu, eu mă duc la casă. De ei nu știu, eu mă duc la casă. Bun, băieți, haideți să ajungem și noi la casă, dacă tot. Nu. Cred că e ceea ce mă întristează pe mine. Bă, sunt alți playeri aici. Mort ăsta? N-avem să fac, băieți. Cred că... Bă, nu știu sigur ce fac toți. Bă, vreau să fim pe ăsta, că ăsta mă enervează, gen. Mort. Mor, copile.
Bun, mor și botul. Mort. Mamă, stai că nu mai am cartușe, am tras din greșeală. Stați să-mi arunc atunci snipe-ul. Și să ne reglăm așa, bun. O, pasărea și alt snipe. Bun, bun, bun. O să iau pasărea. E, snipe-ul ăsta are țintă, mai nașpa, da? O iau acum. Bă, ce le-am zis, bă, să nu mergem acolo? Eu oricum nu mă duc să le iau cardul. Băieți, eu v-am zis, eu nu mă duc să le iau cardul. Bun. E, a dat și reliv ăla dacă... Apa nu n-a dat. Bă, mă invită lumea în party. Oh! E, nu mă mai duc. Haideți să urcăm la ei. Vedem dacă putem bate pe unii. Să ne ajutăm și noi. Echipa. Bun. Ok. Stați să-mi bag mini și să le iau pase de aici. Bun. Bă! Bă! Nu știu cum n-am reușit să-l bat pe ăsta. Ah. Scuze-mă că sunt și un pic răcit. Bro, dar cum n-am putut, mă, să-l bat pe ăsta? Că-l băteam, gen, chiar era slăbuț. Ok, bun. O să-mi iau rapid loot-ul. Dar hai, mă, pe bune, ăla chiar era slab. Bro, a murit și ăla, bă. Nu te cred. Mă. Am mai rămas doar eu cu ăsta. Stați să iau bombele astea, mă ajută. Și un shotgun. Bun, se trage. Bun. Haideți că am intrat cât de cât, dar să mergem să-i luăm reboot-ul și luăm domnul de aici.
Acolo, playeri. Fugi. Bă. Sunt 11 HP gen. Ok. Ok, vreau mir. Mamă, mă ajunge să iau la corona. Doamne. Locul 10. Am luat locul 10. E bun și 10. E bun, e bun. Dar, bă, puteam să mergem într-o locație safe, gen, și să dăm win. Bro, ce copii. Gen, eu la casă am făcut win, am bătut pe toți. Eu versus squad și am bătut, dar gen, ăia au murit, trebuia să mă duc, e mai complicat și... Am cam murit, gen. Stați așa să-mi iau și astea. Și nu uitați, băieți, o să vă dau gifturi Battle Pass-uri când o să fac 200 de abonați, ok? Deci 200 de abonați ca să vă dau gift Battle Pass-uri. Bun. Haideți să mai dăm un, dar vreau solo, ok? Vreau un meci la solo. Hai. Să văd aici pe cât mor. Bă, dacă mi-a altă armă din față, s-ar putea să mor destul de rapid. Băieți, fiți atenți. Uitați cât de bun e fratele vostru, încât el sezonul ăsta are 2 coroane. Vedeți? Și doar ce a apărut sezonul, cred că n-are nicio săptămână. Bun. Sta așa, mă. Bun. Bă, ăsta e skin-ul care l-am și eu, gen. În fine, nu-mi pasăm. Dar totuși, acum să mă gândesc într-o locație safe, că am 3 locații safe pe hartă unde să mă duc. Deci am 3. Acum trebuie să o găsesc pe cea mai safe. Dar eu cred că o știu, cred că o știu. Cred, nu sunt sigur, dar cred. Bun. De bun, bage așa. Uitați aici, zic eu. Și nici nu e linia autobuzului. Mamă, stai, bă, ce s-a întâmplat așa? Bro, what? Ok. Nu mai mergea rotița de la mouse. Bun. Haideți acolo. Bun. E bine că nu s-a schimbat harta foarte mult. Dar s-a schimbat ceva mai mult. Acum haideți să aterizăm, bă, dar vin. Vin ceva oameni, mamă, și ăla ce glider are, cred că e tryharder. Aici la casă o să vin eu. Bă, ăla cred că se duce pe teren. Nu, tot la casă vine mâncați așa. Ce? Am dram, bun. Nu mă înțeleg eu foarte bine cu dramul, dar de cât deloc merge. Acum să iau și un pic de mațuri. Și mine m-ar ajuta foarte mult.
Bun. Miniuri. Perfect. Ce-am zis? Mort ăsta? Bun. Stați, iau măsurile și pistolul. Oh, și de aici pot să luteze tot terenul? Interesant. Ok, stați să luăm și de ăsta. Mă, nu luăm pe ăsta. Ok, să... Bro, ce sunt așa ratangiu? Bun. Așa. Bă, stați că îmi iau miniuri la mine. Iau și de astea. Bun, gata, acum hai pe bătaie. Ok. Nu prea găsim bătaie, da. Ce să-i fac? Bă, cred că în față ceva. Da, era om. Player, pardon. Ăsta e în buș. Bă, ăla se hile. No. Moa, ce am făcut? Bun. Ok. Nu e deranjant deloc, adică 4 kill-uri la solo. Bun. Haideți să luăm și pe ăsta. Și să mergem în față. Ok. Da. Acum ne plimbăm și noi pe hartă, nu știu, căutăm un player. Nu! Ok. Stați așa să-i dau Lola. Asta 10? Am dat în bubăgă. A, ăla e botul. Stai să nu-mi dau toate glonțele. Nu.
Ăla cred că va ieși de acolo. 110? 110 la fraier? Se hilează, bro. Bă, ce face ăla, mă, acolo? Opa, văd că trage. Oh. Trage altul. No. Ok, l-am văzut pe ăla. Asta e faza cea mai nașpa. Ma, ce-ți mi-a dat ăla? A fugit. Stați așa. Fuck. Băi, nu cred că îl va posta. Fuck. Mort. Doamne, ce m-am bătut cu ăsta. Doamne, bă, ce bine că am scăpat. Acum dă și fugi. Doamne, ce m-am bătut cu ăsta. Bă, n-am mai văzut așa bătaie mare în toată cariera mea. Păi m-am bătut cu ăsta jumătate de meci. Bun, nu mă duc direct pe tren. Că trenul s-ar putea să aibă play... nu mă duc. Mă rog. Pe el chiar nu mă duc, da. Fu că vine zona. Vine zona și eu gen cam sunt 25-18.
Oricum, mi se pare că l-am bătut pe ăla din noroc, adică, bă, trebuie să recunoști băiatul ăla, chiar știa să joace. A, păi ce-ai bă cu botul ăsta? Bă, știu că botul ăsta... Nu. Bro! Ce pump mi-am luat. Da. Cam aici s-a terminat și cu acest episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Și în orice caz să băgați Gibiland pe shop, ok? Poate eu am fost... Eu am fost Gamer Legend. Goodbye!